Eu cred că cel mai mare coșmar al actualei guvernări și al Maia Sandu personal este venirea unor lideri de opoziție în țară și, în special, cred că cel mai mare coșmar al Maia Sandu și APAS este venirea lui Gheorghe Căfcăliuc în țară și să conducă protestele. De ce? De ce? Acum adică de ce? A te uiți la Gheorghe? A te uiți la Căfcăliuc? Și asta coșmar! Cel mai mare coșmar! Noroc, prieteni! Bun găsit la emisiunea Lumina. Noi încă nu cunoaștem exact pentru ce merite, dar uite că deja a doua oară în ultimele 5 săptămâni, la unul din cele mai urmărite posturi TV din Moldova, primul în Moldova, care retransmite, apropo, cel mai urmărit post TV din Federația Rusă, Первый канал, așadar, la primul în Moldova, post controlat de Ilan Șor, apare Ебучка, ебал. Фаца луй Кавкалюк. Кавкалюк! Un vasioc criminal cu suflet de artist care a fugit de justiția moldovnească în vara 2021. O ipoteză ar spune că emisia oferită lui Jora la postul de televiziune al lui Șor e un fel de formă de mulțumesc pentru că Jora i-a oferit lui Șor așa numitul detașament de mujici care se iau în serios, un fel de mobil îmbrăcat în negru cu gura deconectată de mozg pe nume Scutecul Poporului. Вы не с протестующими? А что у вас за нашивка? Ага, понятно. Аму, ши игра в наста, Андрюха, ши игра в инфапту кэ, он бандит, фужи дин цары, и оферы о ороде эмиссии ла канал Популар, алтуй бандит, фужи дин цары. Asta e telemostul solidarității bandiților, ziceți voi. Eu de asta v-am chemat. Să ne adunăm, stăm împreună și vedem, să auzim și iesă din domnul colonel și cine oare îl ajută nu numai să aibă voce și vizibilitate, dar încă și să rămână nepedepsit. Veniți la proteste și haideți împreună să protestăm pașnic, să fim zeci de mii sau sute de mii. Doar atunci guvernarea aceasta îngânfată, arogantă, va înțelege că trebuie să așeze la masa de negocieri, să iasă în fața poporului, ceea ce nu fac deja 8 săptămâni la rând, să asculte durerea oamenilor, să recunoască că sunt incompetenți, să numească un guvern de tranziție din rândul forțelor de opoziție și rândul poporului și să organizăm alegeri libere și independente. Eba! Guvernarea să iasă în fața protestatarilor, să asculte durerea, să facă așa cum vor ei, să voteze un guvern de rândul protestatarilor și a opoziției și după asta să ai bloc alegeri. Anticipat, eu vreau să zic Căfcăliuc. Numai că alegerile anticipate se întâmplă atunci când nu se votează un guvern. Da, Căfcăliuc vrea să se voteze un guvern. Da, guvernul l-ar vota tot așa din pas. Că ies majoritatea în Parlament. Căfcăliuc vrea pas să voteze un guvern și vrea și alegerile anticipate. Eu vreau să mă duc să mă scald, să mă moi o leac în apă, dar să rămân uscat. Eu vreau să-mi dați foc, dar să nu ard. Eu vreau să mănânc, dar să rămân flămând. Și să bleați paradoxuri naștii mozgul ăsta de intelectual. Cuțitul ajunge la os. Oamenii să vină la protest cu bicicleta, cu căruța, cu șareta, pe jos o să vină. Dar Căfcăliuc poate și pare prost, dar nu poți tu prost fiind să-l slujești ani de zile pe Plahotniuc, să fabrici dosare penale în privința lui Gheorghe Petic și Ruslan Verbițchi, să trimiți urgent, dar nu ca așa de urgent, în 2018, o angajată mai la München să se filmeze într-un scurt metraj de denigrare a Maiei Sandu. Pe parcursul lunii martie 2018, funcționari publici cu statut special din cadrul MAI au asigurat procurarea biletelor de avion și deplasarea în orașul München a mai multor persoane, dintre care unele în exercitarea funcției publice, unde au filmat și montat imagini în care o persoană asemănătoare la exterior cu Maia Sandu ar sărăta în stradă o persoană de gen feminin. Potrivit denunțului, totul a fost pus la cale de Gheorghe Căfcăliuc, pe atunci șef adjunct al IGP. Gheorghe Căfcăliuc mi-a dat 1200 de dolari pentru procurarea urgentă a biletelor de avion spre Germania. Mi-a zis să caut o domnișoară care să participe cu mine la înscenarea unei secvențe de denigrare a Maiei Sandu. Totul s-a întâmplat pe aleea centrală din München. Am făcut mai multe fotografii, precum că Maia Sandu ține de mână o domnișoară și se sărută, ca un cuplu de lesbiene. Imaginile din München au fost publicate în spațiul online, fiind preluate de un portal de știri. Se întâmplă plan anul 2019 înainte de alegerile parlamentare din 24 februarie. A? Cum vă așa talent?
O depășit atribuțiile de serviciu, o comis acte de corupție, o controlat canale de contrabandă din satele raionului Dubăsari, amui cercetat penal într-un dosar de instigare la violență. Sărmanul ment, superagent, numai în anul 2017 s-o ales cu două apartamente cadou pentru copchiii lui. A ce vă dăbilse ati? Eu și ofițerii Republicii Moldova spunem cu demnitate, de 25 de ani, servim Republica Moldova cu devotament, curaj și integritate. În timp ce la tribună vorbește despre integritate, el însuși nu și-a declarat întreaga avere. Mai exact, în 2017, cei doi copii ai colonelului, de 8 și 11 ani, au primit în dar câte un apartament. Prima locuință are 58 de metri pătrați și se află într-un bloc nou de pe strada Bucuriei. Cel de-al doilea apartament are 91 de metri pătrați și se află într-un bloc de pe strada Ceucari. Peste 3 luni de la donație, locuința de pe strada Ceucari a fost vândută. În declarația de avere pentru anul 2017, Cavcaliuc a evitat să raporteze cele două apartamente, dar și venitul obținut din vânzarea unuia dintre ele. Asta, deși persoanele publice sunt obligate să declare proprietățile tuturor membrilor familiei, inclusiv ale copiilor minori și ale persoanelor aflate în întreținere. De ce n-ați declarat cele două apartamente ale copiilor și unul ați și vândut venitul? Eu nu am apartamente. Vorbim după asta, mă grăbesc. Deși susține că nu are apartamente, peste o săptămână de la realizarea acestui interviu, mai exact pe 11 aprilie 2018, Cavcaliuc a depus o nouă declarație de aver. Aici găsim deja apartamentul din strada Bucuriei, primit în dar de către mezinul familiei. În același timp, Cavcaliuc a anticipat lucrurile și a mai declarat o locuință de 68 de metri pătrați din același bloc. Apartamentul a fost primit în dar de către fiul mai mare al colonelului de poliție la începutul acestui an și ar urma să figureze în declarația de avere pentru 2018. Dar nici de data aceasta, Cavcaliuc nu a declarat tot. A uitat să raporteze venitul obținut din vânzarea apartamentului din strada Ceucari. Omul este așadar, n-are cum să fie prost. Mai ales n-are cum să nu înțeleagă că dar din dar se face rai. Și dacă șor te-o răsplătit cu o oră, două de emisii la primul în Moldova, trebuie și tu să-l răsplătești. Domnul Ciure, eu vreau să fac scurt o remarcă aici. Până când în piață protestează trei partide? Partidul Șor, Partidul Comuniștilor și Partidul Pace. Așa este? Așa este. Dacă ne aducem aminte când au fost Partidul Comuniștilor la guvernare, oamenii ăștia au făcut treabă. Prin greu, cum a fost o ridicată economie, au pus țara pe picioare. Partidul Comuniștilor a pus țara pe picioare. Zina Greceanu, pe picioare? Pe picioare. Igor Dodon, pe picioare? Pe picioare deocamdată. Ion Ceban, pus pe picioare de Partidul Comuniștilor, pus pe picioare. Vladimir Plahotniuc, pus pe picioare de moașa Vladimir Voronin, pus pe picioare. Partidul Comuniștilor a pus atâta lume pe picioare în Republica Moldova, încât e de pe picioarele lor în număr de sute de mii sosibit în timpul guvernării comuniste. Ai malața! Și cine mai este acolo în piață la proteste? Dacă ne uităm la Partidul Șor, noi vedem ce au făcut băieții ăștia în Orhei. Noi vedem ce au făcut în satele unde ei au câștigat primărie. Băi, v-ați văzut ce au făcut Partidul Șor prin sate? Ani de zile nu au declarat nici o sulă cheltuiele în campanie electorale? Pe urmă, din bugetul statului reparau câte un parc, instalau iluminare stradală și... Bună seara, domnul Ciurea! ...deu harea lui Ilan Mironaci pe un ecran... Și sărbătoare în sat! Cu un cuvânt de felicitare pentru locuitorii satului Pelivan a venit și președintele Partidului Șor, Ilan Șor. Cu un mesaj de felicitare pentru locuitorii din Ghetlova a venit și primarul de onoare al municipiului Orhei, Ilan Șor. Președintele Partidului Șor, Ilan Șor, la inițiativa căruia a fost implementat proiectul, s-a arătat mândru că lucrările au fost finalizate. Ai mulțumim, Partidul Șor! Asta au făcut! Dar mai departe, și partidul mai protestează în piață. Dacă ne uităm la partid după aceea, în spatele meu este o experiență bogată în structurile statului cu proiecte concret realizate. Nu vorbe, dar fapte concrete făcute pe etape. Bă, omul ăsta au făcut pe etape faptele, concret le-au făcut, nu cu vorba din gură, nu cu sunet din fund. Omul ăsta au luat o casă abandonată dintr-un sat, un sicriu și au făcut un concert de lansare în campanie electorală. Ia că asta fapte concrete. Moldova, țara mea de glorie. În premieră va răsuna imnul Pace. Acasă la noi construim Europa, să fie mai bine depinde de noi, credința de neam în sânge trăiește. Pace vrem între noi, nu război. Amu, noi cu voi suntem oameni mari, serioși, ocupați. Nu prea avem timp, o oră de vreme să ne uităm la toate minciunile de la emisiunea Tema. Dar iată, Corneliu Ciurea, moderatorul emisiunii Tema, are nu numai timp, dar și dorință să-l vadă pe Cavcaliuc. Și nu numai o singură dată, și încă și motive are pentru asta. Vreți să-l auzim? Ori de câte ori
aveți posibilitatea, sigur, cu o anumită regularitate, vă vom invita să vorbiți pentru că, la postul nostru, pentru că avem cu adevărat nevoie de o opoziție puternică. Iar mie nu-mi rămâne nimic altceva de făcut decât să-mi iau rămas bun de la spectatori, să le urez o seară plăcută alături de cei dragi. La revedere! De dragul democrației! De dragul unei opoziții puternice, eu, Corneliu Ciurea, cu toată celula corpului meu, slujesc bandiților Șor și Cavcaliuc. A, și vă mai doresc o seară liniștită alături de cei dragi. A? Voi, dragii mei, ați crezut că acest video este despre Cavcaliuc? Nu, Jora e bine mersi în Anglia, din când în când mătuș să-i mai aduce niște cash ca să aibă și-și cumpăra o desiatcă de ouă la Londra. Dar iată, Corneliu Ciurea trăiește în Moldova. Și apropo, așa cum spune și el... Nu sunt cel mai bogat om de Republica Moldova, dar nici cel mai sărac. Nu-i nici cel mai bogat, nici cel mai sărac. N-are mâinile legate de calorifer, n-a fost sechestrat prin Jii și Livetska Gascan, respectiv, foarte conștient, Corneliu Ciurea își angajează gura în serviciul Ușor și Cavcaliuc. Și mii de oameni, de câteva ori pe săptămână, înghit tăti prostiile lui Corneliu Ciurea, a invitațiilor pe care el îi cheamă la emisiunea Tema, prostii îndreptate direct în favoarea unor grupări de crimă organizată care abia așteaptă să revină în țară înapoi la Carmușcă. Eu mă pregătesc într-o perioadă destul relativ de scurtă să vin în Republica Moldova, să particip și să conduc protestele din Republica Moldova, pentru că înțeleg că cetățenii Republicii Moldova nu mai suferă astfel de bătaie de joc. Și în timp și eu îmi rășesc gura, producători de emisiuni de la TV8 și Jurnal TV sau să fac plouă, sau nu observă, sau uită și continuă să-l invite pe Ciurea pe la emisiuni, numindu-l analist politic! Și analiștii politici, Codin Liciurea și Anatol Țăranu. O mulțumesc tuturor pentru prezență. Jurnal TV, TV8, de ce continuați să-i oferiți platformă? Cum credeți, el lucrând pentru Șor, nu este oare unul din beneficiarii banilor murdari pe care Șor îi spală prin ONG-uri, primării și televiziuni? Prieteni dragi, eu deocamdată sunt departe geografic de Corneliu Ciurea, dar dacă voi se întâmplă să fiți prin Moldova, Chișinău și să-l vedeți undeva în rând la magazin sau la farmacie cumpărându-și o bănculiță de hidrogen sulfurat, vă apropieți de Corneliu Ciurea, nu trebuie să-i spuneți nimic urât, fără niciun fel de insultă, fără niciun fel de act de violență, vă rog frumos, foarte calm, pur și simplu îi spuneți Corneliu și el tocmai, da, asta e eu, analist. De obicei așa răspunde la numele lui. Corneliu, fii atent, uite în spate, ai grijă că singuri ți-o tai. Și el tocmai, ce tai? Și voi, creangă pe care tot tu stai. Și el, hopa, nasă, lușuie un pic, cade jos, dar nu tare, se lovește, priходит такой себя. Fugi acasă la duș, pentru că nu e cel mai sărac om din Moldova, are și duș. Face un duș, repede iese, se uită în oglindă, zici, blять, m-am zaibit atâția ani și un buzunariu oligarhilor. Mă tin că mă apuc să redevin om. A? Cum vă o așa scenariu? Romantic și apocaliptic în același timp. Mai bățos ca la Cavcaliuc? Dacă ți-a plăcut acest video, o formă sigură, eficientă și gratuită de a mulțumi este un like, un share sau un comentariu de dragoste. Iar dacă mergi pe stradă și găsești 10.000 de lei și nu știi ce să faci cu dânș, donează-i pe patreon.com/fedot sau curat la mână pe PayPal la adresa emisiunea.lumina@gmail.com. Și crezi că obiectivul ăsta de 11 mm de la Sony 1.8 costă capiș? A? Trebuie de investit în tehnică! Îți mulțumesc pentru atenție, înțelegere și să transmit cu bine. Mbadaha-naha, mbandaha-manaha, mbanaha-naha-badaha-manaha.